Fără spectacole de Crăciun, patinoar sau târg cu produse alimentare specifice sărbătorilor de iarnă. Din cauza pandemiei, municipalitatea a luat decizia de a nu mai organiza festivități în piața Dacia. Pentru a veni în sprijinul comercianților locali, au fost amplasate câteva căsuțe din lemn cu produse specifice a acestei perioade. Mini-târgul a fost relocat în zona pietonală de pe strada Cuzavodă. Această iarnă, ținând cont de restricțiile impuse de autorități privind măsurile pentru prevenirea răspândirii virusului COVID-19, dar și de celelalte restricții privind organizarea unor manifestări culturale, Primăria Municipiului Buzău nu va mai organiza Târgul de Crăciun. Iată, în piața Dacia au fost amplasate doar elementele de iluminat festiv specifice acestor sărbători, însă plasa de lumini a fost mutată în piața centrală, pentru că acolo ne dorim să cumva să transmitem un mesaj buzoienilor pentru sărbătorile de iarnă. Au fost amplasate și două ecrane de mari dimensiuni unde vor fi difuzate spectacolele de la Târgul de Crăciun din anii anteriori. Într-adevăr, însă, am dorit să venim și în sprijinul comercianților de produse specifice sărbătorilor de iarnă, motiv pentru care am aprobat amplasarea unor căsuțe pe zona pietonală din strada Cuzavodă. Reprezentanții municipalității precizează însă că nu vor fi comercializate produse alimentare, ci doar obiecte de decor specifice sărbătorilor de iarnă. Potrivit autorităților locale, vor fi amplasate 40 de căsuțe. Nu vom aproba comercializarea de produse alimentare sau alte produse care cumva pun în pericol respectarea normelor de sănătate publică. Doar produse industriale specifice sărbătorilor de iarnă sau diverse ornamente pentru Crăciun. Căsuțele din lemn au fost amplasate și vor fi deschise până pe 31 decembrie.